Și astăzi avem o temă un pic mai delicată E oggi abbiamo un tema un po' più delicato și aș vrea să studiem puțin despre sfințire. e vorrei che studiassimo un po' della santificazione. Eu nu m-am considerat niciodată un sfânt, Io non mi sono mai considerato un santo, din contră. al contrario. Dar am auzit foarte multe argumente în viața mea de credință vis-a-vis de sfințire, Ma ho sentito molti argomenti nella mia vita di cristiano sulla santificazione care m-au lăsat așa fără cuvinte. che mi hanno lasciato senza parole. Chiar odată, în ocazia unei adunări de slujbași în Făgăraș, când lucram în țară, Una volta in una riunione di operai, quando lavoravo ancora in Romania, a trebuit să pierdem ore în șir cu cineva care spunea că noi suntem sfinți. abbiamo dovuto perdere delle ore per contrastare qualcuno che diceva che siamo santi Și că noi nu mai putem păcătui. e che noi non possiamo più peccare. Este o idee și o poziție foarte, foarte, foarte periculoasă și în același timp tristă. È una posizione molto molto pericolosa e allo stesso tempo triste. Cineva a venit odată la Isus și a zis: bunule învățător. Qualcuno una volta è venuto da Gesù e ha detto: buon maestro. Care a fost replica Domnului Isus? Qual è stata la risposta di Gesù? De ce mă numesc bun? Doar Tatăl este bun. Perché mi chiami buono? Solo il Padre è buono. Isus vorbea în calitate de om, pentru că El a venit om 100%. Gesù parlava in quanto uomo, perché lui è venuto uomo al 100%. Și nu a vrut să ne lase așa într-o părere greșită vis-a-vis de statutul nostru uman. E non ha voluto lasciarci con un'opinione sbagliata sul nostro stato di esseri umani. Dar chiar aici, de la început, în acest verset, se clarifică Ma proprio situația. dall'inizio, da questo versetto, si chiarifica la situazione. Spune: sfințește-i prin adevărul tău, cuvântul tău este adevăr. Dice: santificateli attraverso la tua parola. Apoi vine Apostolul Pavel și clarifică și el problema în 1 Tesaloniceni 5 cu 23. Poi arriva l'Apostolo Paolo e clarifica la situazione in Prima Tessalonicesi capitolo 5 versetto 23 Și spune: Dumnezeul păcii să vă sfințească El însuși pe deplin. Ora il Dio della pace vi santifichi egli stesso completamente e l'intero essere vostro Și Duhul vostru, sufletul vostru și trupul vostru să fie păzite întregi, fără prihană, la venirea Domnului nostru Iisus Hristos. lo spirito, l'anima e il corpo sia conservato irreprensibile per la venuta del Signore nostro Gesù Cristo. Vedeți, sunt trei factori importanți din persoana noastră care trebuie puși în ordine. Vedete, ci sono tre fattori importanti della nostra personalità che devono essere messi in ordine. Duhul nostru. Il nostro spirito. Și am o întrebare: cum stăm cu conștiința? È una domanda: come siamo messi con la coscienza? Avem ceva asupra noastră care conștiința ne spune că nu este ok cu noi? Abbiamo qualcosa che la nostra coscienza ci dice che non va bene con noi? Conștiința este în baza cunoștinței. Adică fără o cunoștință din Cuvântul lui Dumnezeu, conștiința nu se fie de canibal. Apoi spune sufletul vostru. Poi dice la vostra anima. Ce clase de persoane suntem noi? Che tipo di persone siamo noi? Dacă suntem bine și buni, lumea spune ce suflet bun are omul. Se siamo buoni, le persone dicono che anima buona che ha questa Am persona. ascultat o dată experiența unuia care circula cu mașina Ho sentito una volta l'esperienza di qualcuno che girava con la macchina și cel care era în spatele lui avea impresia că el doarme în intersecție, dar el nu ieșea pentru că nu putea să iese, că era circulație. e quello che stava dietro di lui aveva l'impressione che dorme perché non usciva dall'incrocio, però lui non poteva perché c'era traffico. Când a putut să ieșe, a ieșit, s-a dus în parcare la Peco și a oprit mașina Quando è potuto uscire è uscito, è andato nel parcheggio di un distributore, ha parcheggiato și colegul lui din spate a venit și el și s-a oprit acolo. e quello che era dietro di lui è venuto anche lui e si è fermato con lui.
Și s-a dus în spate la mașina lui și a lovit cu palma în geamul din spate. È venuto e ha tirato una manata sul lunotto dietro Și a făcut așa un mic discurs să nu mai doarmă în bocanci, cum se spune. e gli ha fatto un discorso di dirgli di non dormire in piedi. Și el s-a enervat, era creștin, s-a enervat, a ieșit afară. Lui si è arrabbiato, questa persona era cristiana, è uscito. Zice să nu pui răbdarea unui pocăit la probă, că ți arăt eu acum ție, și-a lovit el geamul că i-a rupt geamul. E è andato da lui e ha detto non mettere alla prova la pazienza di un cristiano e gli ha tirato un pugno nella finestra che gli ha spaccato la finestra. Trebuie să vină poliția, dar s-a reglat situația și a cerut scuze. È dovuta venire la polizia, però poi si è risolta la cosa, hanno chiesto scusa. Și nepocăitul în fața polițistului a spus că eu l-am provocat și mă consider vinovat ca și el. E quello che non era cristiano ha detto alla polizia io l'ho provocato e mi sento colpevole allo stesso livello di lui. Și acum săracul creștin povestea la alții trista lui experiență. E adesso il povero cristiano raccontava la sua esperienza agli altri. Deci cum stăm? Quindi come siamo? Eu sunt sigur că niciunul dintre noi nu spargem capul la nimeni dintr-o Sono situație de sicuro genul che ăsta. nessuno di noi non spacca la testa a nessuno in una situazione del Dar vreau genere. să spun că poate suntem uneori prinși așa într-o stare neplăcută și mai vine și ăsta cu argumentele lui și atunci parcă mai tare ne agită. Però possiamo essere in uno stato spiacevole, poi arriva anche questo con i suoi argomenti e ci aumenta ancora lo stato di dispiacere. Dar noi o să vedem cum putem găsi soluția bună ca să ajungem sfinți. Ma vedremo come possiamo arrivare alla soluzione per arrivare a essere santi. Apoi, cum stăm la capitolul trup? Poi come siamo al capitolo del corpo. Mi-aduc aminte de o frumoasă experiență a unei surori Mi ricordo di una bella esperienza di una sorella care s-a hotărât și nu s-a hotărât 100% să nu mai prăjească chiftele și mâncare ulei che ars. aveva deciso, ma non al 100%, di smettere di friggere il cibo. Și când venea soțul ei acasă, făcea mâncare vegetariană frumoasă, neprăjită. E quando veniva suo marito a casa faceva il cibo vegetariano non fritto. Eu îmi permit să spun lucrul acesta pentru că ea l-a spus public. Io și mi el permetto spune. di dire questo perché lo ha raccontato lei pubblicamente. Și când era numai cu fetițele, mai făcea așa după gustul ei prăjit. E quando era solo con le figlie faceva qualcosina fritto, come quello che gli piaceva. Și fetița mai mică, care avea câțiva anișori, a zis: mamă, de ce ești cu două fețe? E la figlia più piccola ha detto, mamma, perché hai due facce? Dar nu ți-e rușine să vorbești așa cu mine? E la mamma gli fa, non ti vergogni a parlare così con me? Dar te-am întrebat de ce ești cu două fețe. Ti ho solo chiesto perché hai due facce. Fată, dar ce-i cu tine? Ce vrei să-mi spui? Che cosa ti prende? Che cosa mi vuoi dire? Păi când e tata, faci mâncare neprăjită. Când pleacă tata, prăjești chiftele. Quando c'è nostro padre fai cibo non fritto, quando lui va via fai cibo fritto. Ce e asta? Che significa? Și mama s-a dat o palmă. E sua madre l'ha picchiata. Și acum săraca sora și-a revenit și spunea: uite ce greșeli am putut să fac și eu. E la sorella poi si è ripresa e raccontava, guardate che sbagli che ho potuto fare anch'io. Este foarte adevărat că printr-o mâncare nesănătoasă ne afectează. È vero che attraverso un'alimentazione poco sana ci rovina. Acum facem excepție la bolile care funcționează astăzi, Facciamo un'eccezione delle malattie che funzionano oggi, care nu au nimic comun cu mâncarea. che non hanno nulla a che vedere con Și il cibo. totuși ne trezim că suntem bolnavi. E comunque ci svegliamo che siamo malati. Dacă te duci într-un spital, într-o clinică de pediatrie, găsești copii noi născuți cu cancer Se vai sau in un diferite boli. reparto pediatrico trovi bambini appena nati con cancro o altre malattie.
Dar recomandările pe care le avem vis-a-vis de reforma sanitară trebuie să le luăm în considerare. Ma le raccomandazioni che abbiamo riguardo la riforma sanitaria dobbiamo prenderle in considerazione. Acum, să vedem soluția pe care ne-o prezintă Domnul. Adesso vediamo la soluzione che ci presenta il Signore. Spune, sfințirea este obținută numai prin împlinirea voinței lui Dumnezeu. Dice la santificazione è ottenuta solamente attraverso l'adempimento della volontà di Dio. Mulți oameni calcă intenționat legea lui Jehova, Molte persone trasgrediscono intenzionatamente la legge di Geova, apoi pretind că au inima curată și o viață sfântă. poi pretendono di avere un'anima pulita e una vita santa. Putem să fim de acord cu opinia aceasta? Possiamo essere d'accordo con questa opinione? Cu niciun chip. In nessun caso. Zice, acești oameni fac aceeași lucrare pe care a făcut-o și stăpânul lor. Queste persone fanno lo stesso lavoro che ha fatto il loro padrone, Prin faptul că încearcă să anuleze legea sfântă a lui Dumnezeu. attraverso il fatto che cercano di annullare la legge santa di Dio. Și acum fiți foarte atenți. Adesso stiate molto attenti. Niciun călcător al legii nu îi se poate îngădui să intre în cer. A nessun trasgreditore della legge non gli può essere permesso di entrare in cielo. Suntem fără comentarii. Siamo senza parole. O să vi-l dau. Successivamente darò Nici il un paragrafo. călcător al legii nu îi se poate îngădui să intre în cer. A nessun trasgreditore della legge non gli sarà permesso entrare in cielo. Pentru că acela care a fost cândva un heruvim acoperitor, Perché quello che prima era un cherubino coprente, înalt și curat, alto e pulito, a fost alungat de acolo pentru că s-a încumetat să se răzvrătească împotriva guvernării lui Dumnezeu. è stato allontanato da lì perché è andato contro la volontà di Dio. Este vorba de credință și fapte. Il libro è Fede e Opere. Acum, noi trebuie să avem o orientare că sunt cazuri de excepție. Dobbiamo avere una orientazione che ci sono anche delle eccezioni. Dacă eu care am lumină calc legea lui Dumnezeu, pot să am pretenția cerului? Se Intru io în cer? che ho la luce e trasgredisco la legge di Dio, posso avere la pretesa di essere in cielo? Nu pot să am pretenție, pentru că am lumină. Non posso avere questa pretesa perché io ho la luce. Dar trebuie să luăm în considerare cazurile unde oamenii nu au lumina pe care noi o avem. Ma dobbiamo prendere in considerazione i casi in cui le persone non hanno la luce che noi abbiamo. Când am venit odată din România și am adus literatura de la Făgăraș, stampată pentru Italia, Una volta che sono venuto dalla Romania ho portato la letteratura stampata da Făgăraș per l'Italia. ne-am oprit, nu știu, pe lângă Veneția, pe acolo ne-am oprit într-o parcare. Era noaptea la ora 2, eram eu și Gabriela. Ci siamo fermati vicino Venezia in un parcheggio, la notte verso le 2, io e Gabriela. Simțeam nevoia să mă răcoresc puțin. Sentivo il bisogno di rinfrescarmi un po'. După 2 minute au venit carabinierii cu mașina lor și s-au oprit vis-a-vis de mașina noastră. 2 minuti dopo sono venuti i carabinieri e si sono fermati davanti alla nostra macchina. Au fost foarte educați, foarte eleganți, foarte drăguți. Molto educati, eleganti, gentili. Parcă unul a venit la mine și mi-a spus care este motivul pentru care ne-am oprit. Uno è venuto da me e mi ha chiesto qual è il motivo per cui vi siete fermati. Și am spus, vin din România și sunt puțin obosit și m-am oprit să mă recuperez puțin. Ho detto vengo dalla Romania, sono stanco e mi sono fermato per riposarmi un po'. Mașina mea era încărcată cu literatura care am adus-o La mia macchina era piena di libri che avevo portato și colegul lui a spus, nu te supăra, am putea să știm ce transporti? e il suo collega mi fa, mi scusi, non possiamo vedere quello che stai trasportando? I-am spus că cu multă plăcere. Am deschis portbagajul și am arătat cărțile care le aveam, broșurile. Gli ho detto con molto piacere, ho aperto il portabagaglie e gli ho fatto vedere i libri, i volantini che avevo. Și m-a întrebat că ce este asta.
E le ha chiesto che cos'è questa roba. I-am explicat. Gli ho spiegato. Zice, adventisti de septimo giorno. Ah, Adventisti del settimo giorno. Mai sentito nominare? Mai sentito nominare. Omul ăla nu avea lumina pe care noi o avem. Quella persona non aveva la luce che noi abbiamo. Și atunci mi-a zis, de ce nu sunteți catolici? E mi ha chiesto perché non siete cattolici. Și am spus, noi avem religia de la creațiune pe care a stabilit-o Tatăl Ceresc și cu aia mergem și acum înainte. E ha detto noi abbiamo la religione che ha stabilito Dio alla creazione, andiamo con quella avanti. Pentru asta respectăm ziua de odihnă. Per questo rispettiamo il giorno di riposo. Și care e ziua de odihnă? E qual è il giorno di riposo? Sabatul. Il sabato. Și catolicii? E i cattolici? Întreabă-i pe ei. Chiedilo a loro. Sabatul. sabato. Adventisti. Niciodată n-am auzit de religia aceasta. Non ho mai sentito di questa religione. M-am oprit la ora 2, am plecat la 3:30, că a trebuit să facem un studiu biblic acolo în parcare. Ci eravamo fermati alle 2, siamo ripartiti alle 3:30 che abbiamo fatto uno studio biblico lì nel parcheggio. Și din fiecare broșură și carte ce am avut, le-am dat și lui și lui. E da ogni libro e volantino che avevo ho dato a entrambi. Deci vreau să spun că cazurile de excepție Dumnezeu le admite. Quindi quello che volevo dire è che casi eccezionali Dio li permette. Nu știu dacă frații de la Capolona cunosc istoria lui Ahmed. Non so se i fratelli di Capolona conoscono la storia di Ahmed, Fata aceea de 19 ani musulmană. la ragazza musulmana di 19 anni. O știți sau nu știți? Repede să nu La pierdem. sapete o no? Nu. No. În scurte cuvinte vă spun. In poche parole ve la racconto. Nu am idee ce religie a făcut studii biblice cu un grup de musulmani. Non ho idea di che studi biblici ha fatto con un gruppo di musulmani. Între grupul acela era o fată, o domnișoară de 19 ani. In quel gruppo c'era una ragazza di 19 anni. Numele ei era Ahmed. Il suo nome era Ahmed. S-a decis în sufletul ei ca să ia poziție, să renunțe la Dumnezeii lor și să-L accepte pe Domnul Hristos ca salvator personal. Aveva deciso di rinunciare a tutti gli dei che aveva e di prendere Gesù come salvatore personale. În zona aceea creștinii pot să fie omorâți fără discuții. In quella zona lì i cristiani possono essere uccisi senza discussione. Și atunci familia ei, așa în tăcere, a spus, nu facem mare gălăgie, dar tu va trebui ca să mori. E allora la famiglia silenziosamente gli ha detto non vogliamo fare una grande cosa, però tu devi morire. Și-au pregătit scaunul electric pentru E ea. hanno preparato una sedia elettrica per lei. Au pus-o pe scaunul electric și au conectat. L'hanno messa sulla sedia elettrica e hanno collegato la sedia. Niciun efect. Nessun effetto. Au coborât-o jos. L'hanno tolta, Au verificat aparatul. hanno controllato la sedia. Funcționa. Funzionava. Au pus-o din nou. L'hanno rimessa sulla sedia. De 3 ore au conectat-o și au desconectat-o. Au conectat-o și niciun efect. 3 volte hanno collegato, hanno scollegato e nessun effetto. Și în final au zis, nu putem ca să te omorâm, dar dimineață o să te trimitem goală pe stradă. Ha detto, alla fine hanno concluso, non possiamo ucciderti, però domani mattina ti manderemo nuda per strada. În zonele acelea, o fată sau o doamnă îmbrăcată indecent este omorâtă cu pietre. In quelle zone una donna che non è vestita decentemente viene uccisa con le pietre, viene lapidata. Și imaginați-vă ce soartă ar fi avut dacă ea era dezbrăcată goală. E immaginatevi che sorte avrebbe avuto se usciva nuda. Și așa au făcut. La ora 10 dimineața, când era plin de oameni pe stradă, E così hanno fatto. Alle 10 di mattina, quando la strada era molto trafficata, tatăl ei a dus-o în stradă și a lăsat-o acolo. suo padre l'ha portata in strada e l'ha lasciata lì. Atunci ea a fugit pe stradă
Allora lei è corsa sulla strada căci la capătul străzii locuia unchiul ei. perché in fondo alla strada viveva suo zio. Unchiul ei era mai docil, Suo zio era più buono Și ea a fugit, săraca, a fugit și a ajuns la unchiul ei și a căzut acolo în fața ușii. Lei ha corso ed è caduta davanti alla porta di suo zio. A venit unchiul, a deschis ușa și când a văzut-o așa, a băgat-o repede înăuntru. È venuto lo zio, ha aperto la porta, quando l'ha vista così l'ha messa subito dentro. Dar Ahmed, ce se întâmplă cu tine? De ce ești în condiția asta? Ahmed, che succede con te? Perché sei in queste condizioni? Ce m-au torturat. Mi hanno torturato Și m-au trimis pe stradă să mă omoare oameni. e mi hanno mandato per strada per farmi uccidere. Unchiul ei i-a dat haine să se îmbrace Suo zio gli ha dato dei vestiti per vestirsi și acum el s-a dus la fratele lui să vadă dacă mai e normal. e allora è andato da suo fratello per vedere se è sano di mente. Și mergând spre casa tatălui ei, fratele lui, Andando verso la casa di suo fratello, s-a oprit la un grup de 3 băieți care vindeau de obicei flori pe stradă. si è fermato da un gruppo di 3 ragazzi che vendevano fiori per strada. Și zice, voi sunteți aici de mult timp? Voi siete qui da tanto tempo? Zice, da. Sì. Nu ați văzut-o pe Ahmed astăzi? Avete per caso visto Ahmed oggi? Păi zice, acum câteva minute, 20 de minute, a alergat pe stradă. Una ventina di minuti fa stava correndo per strada. Am strigat-o, dar nu s-a oprit la noi. Abbiamo chiamata, ma non si è fermata da noi. Și cum ați văzut-o? E come l'avete vista? Nu știu de unde a luat. Avea o rochie așa de albă și de frumoasă. Non so dove l'ha trovata, ma aveva un vestito bianco bellissimo, Cum n-am mai văzut. come non avevo mai visto. Cine a îmbrăcat-o? Chi l'ha vestita? Dar fata asta nu ținea sabatul. Questa ragazza non rispettava il sabato. De asta spun că sunt cazuri de excepție. Per questo dico che ci sono casi di eccezione. Dar noi care cunoaștem și lumea creștină care cunoaște și ortodoxii noștri și catolicii noștri și stai de vorbă cu orice catolic și spune de sabat să vezi ce îți va spune. Ma noi che conosciamo cattolici, ortodossi, prova a parlare con un ortodosso cattolico e parlargli del sabato, vedi cosa ti dice. O să-ți spună, dar nu ești orientat bine, tu te-ai făcut iudeu, că numai iudeii ținea sabatul. Ti diranno, te non sei più normale, sei diventato giudeo, che solo i giudei rispettavano il sabato. În cartea Credință și Faptele mai spune, Nel libro Fede e Opere dice: pentru mulți sfințirea este doar o neprihănire proprie. per molti la santificazione è una giustizia propria. Și totuși aceste persoane pretind cu îndrăzneală că Domnul Iisus este Mântuitorul și Sfințitorul lor. E comunque queste persone pretendono che Gesù è il loro Salvatore e Santificatore. Ce amăgire, spune. Che inganno, Mare amăgire. grande inganno. Oare El va sfinți Fiul lui Dumnezeu pe cel care calcă legea Tatălui? Lo santificherà forse il figlio di Dio, colui che trasgredisce la legge del Padre? Aceea lege pe care Domnul Hristos a venit să o înalțe și să o așeze la loc de cinste? La stessa legge che Gesù è venuto a innalzare? Iisus a spus, eu am păzit poruncile Tatălui meu. Gesù ha detto: io ho rispettato i comandamenti di mio Padre. Și la pagina 23 spune, E a pagina 23 dice: Dumnezeu nu va coborî legea sa pentru a se potrivi cu standardul nedesăvârșit al omului.
Dio non abbasserà la sua legge affinché sia compatibile con lo standard ingiusto dell'uomo. Iar omul nu poate să corespundă cerințelor legii sfinte fără a se pocăi înaintea lui Dumnezeu E l'uomo non può rispettare la legge santa di Dio senza pentirsi davanti a Dio și fără a-și exercita credința în Domnul Isus Hristos. e senza esercitare la fede in Gesù Cristo. În cartea Educația caracterului, la pagina 72, Nel libro Educazione del carattere, pagina 72, spune religia trebuie să se convertească în marea ocupație a vieții. dice che la religione deve convertirsi in una grande occupazione della vita. Orice alt lucru trebuie să fie considerat ca inferior. Qualsiasi altra cosa deve essere considerata inferiore. Toate facultățile noastre, suflet, corp și duh, trebuie să se implice în acest război creștin. Tutte le nostre facoltà, l'anima, il corpo e lo spirito devono implicarsi in questa guerra cristiana. E un război puternic pe care trebuie să-l ducem. È una guerra forte che dobbiamo portare. Și dacă cele trei elemente nu colaborează între ele, nu vom reuși. E se questi tre elementi non collaborano fra di loro, non riusciremo. Trebuie să privim la Hristos pentru a obține putere și har și vom câștiga victoria tot așa de sigur cum a făcut Hristos pentru noi. Dobbiamo guardare a Cristo per ottenere la forza e la grazia e vinceremo così come ha vinto Cristo per noi. Dragii mei, am văzut că îndeosebi aici în Italia se fac multe rugăciuni pentru ploaia târzie. Ho visto in particolare qui in Italia che si fanno molte preghiere per la pioggia dell'ultima stagione. Se fac rugăciuni pentru primirea Duhului Sfânt. Si fanno preghiere per il ricevimento dello Spirito Santo. Este foarte bine și mă bucur foarte mult. È una cosa molto buona e mi rallegro molto. Dar trebuie să fim foarte atenți. Ma dobbiamo essere molto attenti. Trebuie să fim foarte atenți la viața noastră. Dobbiamo essere molto attenti alla nostra vita. Ați văzut ce scrie în primele scrieri? Avete visto cosa c'è scritto in primi scritti? Cele două cete rugătoare. Due gruppi. I due gruppi di preghiera. Unii care respectau și se luptau, alcuni che si rispettavano e pregavano, au cerut Duhul Sfânt hanno chiesto lo Spirito Santo și Domnul Hristos a suflat peste ei Duhul Sfânt. e Gesù ha dato loro lo Spirito Santo. Și apoi alt grup care era formalist, E un altro gruppo che era un po' più formale, dar cerea. ma comunque chiedeva. Cine le-a oferit Duhul? Chi gli ha dato lo Spirito? Cel rău. Satana. Zice, apoi Iisus sufla asupra lor Duhul Sfânt. Dice, poi Gesù soffiava su di loro lo Spirito Santo. Însuflarea aceea era lumină, In quel soffio c'era luce, putere, forza, multă iubire, tanto amore, bucurie și pace. gioia e pace. Noi înșine facem de multe ori confuzie. Noi spesso facciamo confusione. Că dacă vedem pe cineva care vorbește ca și computer, Che se vediamo qualcuno che parla come un computer, ce spunem? Wow, ce inteligent e persoana respectivă. diciamo wow, quanto è intelligente Câtă questa lumină persona, are. quanta luce ha. Am avut odată o tristă experiență cu un frate Ho avuto una volta una triste esperienza con un fratello care niciodată nu a lăsat un exemplu bun. che non ha mai lasciato un buon esempio. Dar avea un caiet cu 1100 de întrebări. Ma aveva un quaderno con 1100 domande.
Și într-un sabat în plină frățietate din curte, în pauză, a venit la mine E in un sabato pieno di fratellanza è venuto in giardino da me și mi-a pus o întrebare din caietul lui. e mi ha fatto una domanda dal suo quaderno. Zice, tu ești predicator, tu trebuie să știi întrebarea asta. Tu sei pastore, devi saperla questa domanda. Dar era o întrebare foarte, foarte ciudată. Ma era una domanda molto, molto strana. Și acum, ce să-i spun? Că modul cum el s-a prezentat era în stare să te zugrăvească în public așa la liber. Lo stato in cui si è presentato era tale da poterti verniciare dal vivo. Și am spus că o să studiez și după aceea o să-ți răspund. Gli ho detto studierò No, e poi ti prepara. risponderò. Și a râs așa puțin baciocoritor. Ha riso un po' in modo sbeffeggiante. A trecut timpul È passato il tempo și apoi un frățior m-a invitat, lucram în Spania, și m-a invitat la nunta lui la Făget. e un fratello mi ha invitato al suo matrimonio a Fogget. Ne-am dus să oficiem nunta. Sono andato a ufficializzare il E matrimonio. vorba de Cristi și Mary de la Breaza. Si parla di Cristi e Mary di Breasa. Și cu cine mă întâlnesc acolo la nuntă? E chi Cu incontro lì al frățiorul cu caietul matrimonio? lui. Il fratello col suo quadernino. Bine că ne-am întâlnit. Hai că-ți spun acum o altă întrebare. Meno male che ci siamo visti, adesso ti metto un'altra domanda. Și atunci, cu multă gentilețe și dragoste, a spus, îmi pare rău, acum sunt în concediu și nu-ți răspund la întrebare. Allora con gentilezza ho detto mi dispiace ma adesso sono in vacanza, non ti rispondo. Fraților, faptul că cineva are o mare capacitate, Fratelli, il fatto che qualcuno ha una grande capacità, dar el nu-i pus la punct cu viața, ma lui non è messo a punto con la vita, asta nu înseamnă că Domnul va turna Duh Sfânt peste el. questo non significa che Dio verserà lo Spirito Santo su di lui. Știți cum ar trebui să fim noi? Sapete come dovremmo essere noi? Ca acea persoană care nici n-a avut curajul să se prezinte la ziua Cincizecimii. Come quella persona che non ha avuto il coraggio di presentarsi al giorno della Pentecoste, Dar spune că Duhul Sfânt a căzut peste el acolo unde era. ma dice che lo Spirito Santo è caduto su di lui lì dove era. Și acum vine cel rău și dă Duh. E adesso arriva Satana e dà lo Spirito. Spune că Satana sufla atunci asupra lor o înrăurire nesfântă. Dice che Satana allora stava soffiando su di loro una cattiveria non santa. Era în această lumină și multă putere, C'era in questa luce anche molta forza, dar nu exista iubire delicată, ma non esisteva amore delicato, bucurie și pace. gioia e pace. Scopul lui Satan era de a-i păstra în starea de amăgire, Lo scopo di Satana era di trattenerli nello stato di inganno, de a-i trage înapoi și de a-i amăgi pe cei din poporul lui Dumnezeu. di tirarli indietro e di ingannare quelli del popolo di Dio. Și cum noi facem parte din perioada Laodicea, suntem foarte în mare pericol. E come noi facciamo parte della Laodicea, siamo in grande pericolo. De aceea trebuie să ne străduim ca prin harul Domnului să ajungem ca să fim cât mai aproape de realitate, de adevăr. Dobbiamo impegnarci per essere più vicini alla verità attraverso la grazia di Dio. Dar trebuie să știm că doar El, Domnul, ne poate ajuta. Ma dobbiamo sapere che solo Dio ci può salvare, ci può aiutare. Mi-aduc aminte că undeva s-a ținut așa o adunare de slujbași Mi ricordo che una volta è stata tenuta un raduno di operai și mai marele dintre ei a spus, hai să vedem că sunt curios să văd așa care este situația spirituală la noi în câmpul nostru. e il più grande fra di loro ha detto voglio vedere qual è la situazione spirituale nel nostro campo Și ar fi bine să știm cam câți membri activi avem. e vorrei sapere quanti membri attivi abbiamo. Că orice am face noi într-o biserică, nu toți sunt activi. Che qualsiasi cosa noi possiamo fare in una chiesa non tutti sono attivi.
Mulți vin și se așează pe scaun și când pleacă spunem nu mi-a plăcut, că nu e o activitate așa cum aș vrea eu. Molti vengono, si siedono e poi quando vanno via dicono non mi è piaciuto, non è Dar ei nu un'attività fac così che nimic. mi piace. Ma loro non fanno niente. E corect? È giusto? Păi măcar să închidă gura. Almeno che stiano zitti. Și un pastor zice, fraților, la mine am vreo 13 în câmpul meu care sunt foarte activi, pe ăștia pot să-i recomand. Scrie, 13. Un pastore dice io ho nel mio campo 13 che sono molto attivi. Scrive 13. Celălalt a spus, eu am 8, dar bazez pe ei. E quell'altro dice io ne ho 8, però sono molto attivi anche loro. Celălalt a spus, eu am, cred că peste 20 care sunt foarte activi. Un altro ha detto io penso di averne oltre 20 che sono molto attivi. Sabat, după ce mâncăm, ieșim și facem lucrare misionară pe străzi, dăm pliante. Sabato dopo pranzo usciamo, diamo volantini. Mai era un pastor care n-a zis nimic și frații l-au întrebat, tu ce efective ai? C'era un pastore che non aveva detto niente e dice noi gli chiediamo che cosa hai te? Zice, la mine toți sunt activi. Da me tutti sono attivi. Wow! Wow. Toți! Tutti? Păi toți! Sì, tutti. Am vreo 7 care sunt de partea mea Ho 7 che sono dalla mia parte și am vreo 30 care contra. e ho altri 30 che sono contro di me. Dar au o activitate teribilă. Ma sono molto attivi. Și așa se întâmplă. E così succede. Ce să facem? Dar cu toate astea trebuie să mergem Ma înainte. con tutto questo dobbiamo andare avanti. Și cei care sunt mai activi, pozitivi, să ajute și pe cei care își șchioapătă. E quelli che sono più attivi che aiutino e aiutino anche quelli meno attivi. Dragii mei, am spus, doar Domnul Hristos poate să ne ajute. Fratelli miei, ho detto che solo Gesù Cristo ci può Nu aiutare. trebuie să încercăm să facem noi ceva. Non dobbiamo cercare di Che non fare noi riusci. qualcosa, che non riusciamo. Nu reușim. Non riusciamo. În Efeseni, capitolul 1, sunt 3 versete foarte importante. Versetul 4, 7 și 11. Efesini capitolo 1 ci sono 3 versetti molto importanti, il 4, il 7 e l'11. Zice, în El Dumnezeu ne-a ales înainte de întemeierea lumii, ca să fim sfinți și fără prihană. In Lui ci ha eletti prima della fondazione del mondo perché fossimo santi e irreprensibili dinanzi a Lui. În cine e El? In Lui chi? Domnul Hristos. Gesù Cristo. Versetul 7, în El avem răscumpărarea prin sângele Lui. Versetto 7. In Lui abbiamo la redenzione mediante il suo sangue. Versetul 11, în El am fost făcuți și moștenitori, fiind rânduiți mai dinainte după hotărârea aceluia care face toate după sfatul voii sale. Versetto 11. In Lui siamo anche stati fatti eredi, essendo stati predestinati secondo il proposito di colui che compie ogni cosa, secondo la decisione della propria Și în volontà. comentarii spune, nimeni altul decât Fiul lui Dumnezeu poate înfăptui mântuirea noastră. E nei commentari dice nessun altro oltre al figlio di Dio può fare la nostra redenzione. Am avut ocazie ca să stau de vorbă cu un creștin sigur pe el. Ho avuto l'occasione di parlare con un cristiano sicuro di sé. La noi în țară, dacă au fost atâți eroi cu închisori, cu persecuții, Da noi, essendoci stati così tanti eroi che hanno Slăvit fatto să fie prigione, Domnul. con la persecuzione, lodato sia il Signore. slăvit să fie Domnul că s-a făcut așa, Lodato sia il Signore che è stato puțină fatto così. activitate și prin atitudine și prin... Un po' di attività anche attraverso il comportamento. Dar am întâlnit pe cineva care spune, zice Domnul Hristos și zice, este scris, e obligat ca să mă mântuie pe mine. E ho trovato qualcuno che ha detto, sta scritto che Gesù è obbligato a salvarmi. Și scrie Ed è scritto că Domnul și-a luat obligația să salveze pe toți aceia care vor. che il Signore ha preso l'obbligo di salvare tutti coloro che lo vogliono. Acum depinde cum o pui. Adesso dipende da come la mettiamo. Să nu facem cum am făcut eu odată când am fost mic mecanic pentru mașina mea. Di non fare come ho fatto io quando sono stato una volta un meccanico per la mia macchina. Să punem șurubul
unde nu trebuie și cum nu trebuie. di mettere la vite dove non va messa e come non va messa. Să punem pivotul nu prin nuca aceea din braț, prin orificiul ăla din braț, să-l punem altfel. Di metterlo in un altro modo, non come deve stare. Și la prima groapă mi s-au retezat șurubelele alea de 6 subțirele E alla prima buca mi sono cadute tutte le viti și a căzut mașina. ed è caduta la macchina. Așa să facem și la nivel de credință. Così Să fim fare foarte atenți. anche a livello di fede, dobbiamo essere molto attenti. Să trăim cum vrem, dar fiindcă Domnul e obligat să ne mântuie. Di vivere come vogliamo perché tanto Dio è obbligato a salvarci. Și l-am rugat pe persoana respectivă să-mi facă puține explicații mai detaliate. E ho chiesto alla persona di darmi qualche spiegazione più dettagliata. Zice, frate, eu respect sabatul de 40 de ani. Fratello, io rispetto il sabato da 40 anni. Bunicul, tata, reformiști. Nonno, il padre, tutti riformisti. Eu reformist, copiii mei reformiști. Io riformista, i miei figli 5 riformisti. generații. 5 generazioni. Eu respect reforma sanitară și nu mai mănânc cheftele, cum spunea fratele Mitru Ciuria. Io rispetto la riforma sanitaria e non mangio più le polpette, come diceva fratello. Noi le coacem în horn și după aceea punem uleiul crud. Noi le facciamo al forno e poi mettiamo l'olio sopra crudo. Zice, am făcut și atâția ani de închisoare. Ho fatto anche tanti anni di prigione. Zice, eu trăiesc viața conjugală cu soția, Io vivo la vita con la moglie, așa cum scrie, suntem căsătoriți, dar trăim ca și cum n-am fi căsătoriți. così come scrive, siamo sposati ma come se non fossimo sposati. Știți la ce mă refer? Sapete a che cosa mi riferisco? Trebuie să ajungem la viața conjugală așa cum trebuie, cum este prevăzut, arrivare alla vita coniugale così come è previsto, dar să nu facem din asta però non fare di questo omul nu se poate salva el însuși. l'uomo non può salvarsi da solo. Este imposibil. È impossibile. Zice, doar el. Dice solo lui. Zice, nimic altceva decât sacrificiu infinit adus de Domnul Hristos în favoarea omului decăzut. Nient'altro del sacrificio infinito portato da Gesù Cristo in favore dell'uomo caduto Putea să exprime iubirea lui Dumnezeu Tatăl pentru omenirea pierdută. poteva esprimere l'amore del Padre verso l'umanità caduta. Este foarte interesant. È molto interessante. Mi-am adus acum aminte de experiența unui tânăr Mi sono din ricordato biserică. adesso dell'esperienza di un giovane della chiesa. Mămica lui l-a rugat și insista foarte mult să fie creștin veritabil Sua madre gli chiedeva di essere un buon cristiano și a rezistat până era mic. Când a ajuns la 18 ani a plecat de acasă. e ha resistito finché era piccolo, poi quando è arrivato a 18 anni è andato via di casa. Mămica lui a rămas plângând Sua madre è rimasta piangendo. și a spus, filiolul, tu unde te duci tu în lumea asta mare? Ha detto, figliolo, dove vai in questo mondo? Nu mai vreau să te mai aud, de asta plec de acasă. Non voglio più sentirti, per questo vado via di casa. Și atunci mama lui foarte serioasă i-a spus, E allora sua madre, molto seria, gli ha detto, cât voi trăi eu, il tempo che vivrò am să-ți vorbesc despre Domnul Hristos. ti parlerò di Gesù Cristo. Și nu uita, cât voi trăi eu, E non dimenticare che quanto tempo vivrò, am să-L rog pe Domnul Hristos pentru tine. pregherò Gesù per te. El și-a luat rucsacul și s-a dus. Lui ha preso lo zaino e è andato via. Noi ca părinți avem obligație. Noi come genitori abbiamo l'obbligo, Asta trebuie să fie clar pentru noi. questo deve essere chiaro per noi.
S-a dus într-un alt stat, că e vorba de un american. S-a dus într-un alt È stat, andato in un altro stato, si parla di un dar americano, departe ma de lontano mama lui. da sua madre. Și-a luat o altă cartelă de telefon, Ha cambiato numero di a telefono, spus nici nu mai vreau să vorbesc cu mama, non pentru voglio mai più parlare con mia madre, că dacă eu o chem, tot asta o să-mi spună. perché se la chiamo sempre di questo mi parlerà. A ajuns la o companie de șoferi profesioniști. È arrivato a una ditta di autisti, S-a dus și și-a depus CD-ul acolo să fie angajat. e ha lasciato il curriculum per essere assunto. A venit ziua când patronul l-a chemat la interviu. È arrivato il giorno in cui il capo l'ha chiamato per un'intervista, un colloquio, Și atunci cu el a fost un pic mai diferit interviul. e con lui è stato un po' diverso il colloquio. A venit patronul, i-a oferit un scaun și stătea și îl privea doar. È arrivato il capo, gli ha dato una sedia e lui stava lì e lo guardava. Și dacă nu vorbești nimic și doar te uiți așa la om, puțin omul se intimidează. Se non dici niente, guardi la persona così senza dire niente, l'uomo si intimidisce. Acum el nu știa ce se întâmplă, Non sapeva che cosa stava ce o succedendo. fi în mintea directorului, de ce nu mă întreabă pentru ce m-a chemat. Cosa sarà nella mente del direttore? Perché non mi dice niente? Perché mi ha chiamato? Directorul văzuse în explicațiile lui, pentru că i-a spus să scrii corect motivul pentru care tu ai venit aici. Il direttore aveva visto nella spiegazione perché gli aveva chiesto di scrivere in modo chiaro perché lui era venuto. Și atunci, după un timp, l-a întrebat: E dopo un po' gli ha chiesto unde ai dorit tu să-ți petreci veșnicia? dove vorresti tu passare l'eternità. Asta a fost singura întrebare pe care i-a pus. Questa è stata l'unica domanda che gli ha fatto. Atunci tânărul acesta a văzut că și patronul este tot creștin. E allora ha visto il giovane che anche il capo era sempre cristiano Și atunci au discutat. e hanno discusso. Au discutat o oră și patronul i-a recomandat și i-a spus: poziția mamei tale este corectă. E il capo gli aveva detto: guarda, la posizione di tua madre è giusta. Și în aceea zi copilul ăsta a acceptat pe Domnul Hristos. E in quel giorno questo ragazzo ha accettato Gesù Cristo Și a sunat-o pe mama lui. e ha chiamato sua madre Să-i mulțumească pentru rugăciunile care le-a făcut pentru el. per ringraziarla per le preghiere che ha fatto per lui. Cât de mult face rugăciune. Quanto può fare la preghiera? Și Dumnezeu lucrează. E Dio lavora. În versetul 19 din Ioan 17 Nel versetto 19 di Giovanni 17 spune: și eu însumi mă sfințesc pentru ei, ca și ei să fie sfinți prin adevăr. per loro io santifico me stesso affinché anch'essi siano santificati nella verità. Fără sfințire nu putem ajunge în ceruri, dragi. Senza santificazione non possiamo arrivare in cielo. Putem înțelege că asta este menirea noastră, să construim viața noastră în așa fel ca Domnul să poată să ne accepte. Dobbiamo capire che il nostro scopo è costruire la nostra vita in modo tale che Dio ci possa accettare. Este adevărat că am greșit. È vero che abbiamo sbagliato, Este adevărat că suntem greșiți. è vero che siamo sbagliati, Dar aș vrea să spun că o convertire emoțională este un eșec. ma vorrei dire che una conversione emozionale è un fallimento. Ați văzut oameni care se convertesc așa în manieră de urgență, așa? Avete visto persone che si convertono così in maniera di urgenza? Că vine la adunare și ascultă ceva și plânge și plânge și pleacă convertit. Che viene in chiesa, sente qualcosa e piange e se esce convertito.
Emoțional nu funcționează. Emozionalmente non funziona. Pleacă și după o zi devine tot cum a fost. Esce e dopo un giorno ritorna a essere come prima. Dar cine vine în biserică și vede diferența și se gândește că și eu trebuie să fac lucrul ăsta, asta nu este emoțional. Ma chi viene in chiesa vede e capisce che anche lui deve fare questa cosa, non è una conversione emozionale. Asta funcționează. Questa funziona. În Credința și Faptele, la pagina 101, spune: Nella Fede e Fatti dice: emoția nu este sfințire. l'emozione non è la santificazione. Singura sfințire este conformarea cu voia Tatălui nostru care este în ceruri. L'unica santificazione è la conformità con la volontà del Padre nostro che è nei cieli. Iar voia lui Dumnezeu este exprimată în legea sa sfântă. E la volontà di Dio è espressa nella sua santa legge. Asta nu are nimic comun cu emoția. Questo non ha nulla in comune con Că l'emozione. te simți emoționat, eu sunt foarte emotiv așa, mă emoționez de orice. Io sono molto emotivo, mi emoziono per qualsiasi cosa. Cred că ați observat, sunt foarte emoționat. Penso che avete notato che sono molto emotivo, Dar asta nu o pun nici la sfințire, nici la marea credință care ar fi. ma questo non lo metto alla grande santificazione o a una grande fede. Dar am văzut oameni care se emoționează și crede că da, am ajuns la gradul de sfințire, că uite ce m-am emoționat. Ma ho astăzi. visto persone che si emozionano e pensano che hanno raggiunto l'ultimo gradino. Guarda, sono santo adesso. Și acum vreau să vă mai spun ceva. E adesso voglio dirvi un'altra cosa. Când am venit eu la credință, Quando sono venuto io alla fede, am cunoscut așa o familie în care mergeam foarte, foarte des la ei. ho conosciuto una famiglia da cui andavo molto, molto spesso. Și probabil șeful casei să ne convingă cât este el de credincios, E probabilmente il padrone di casa, per convincerci quanto è lui fedele, când ne rugam, pregavamo. de exemplu, se ruga o soră sau un frate Ad esempio, pregava una sorella, un fratello, și spunea după aceea la sfârșit, amin. e diceva alla fine Amen. Toată lumea se ridica în picioare, cum e normal. Tutti si alzavano in piedi, come è normale. Păi drăguțul de el mai rămânea pe genunchi E il nostro caro rimaneva in ginocchio și înclina așa capul ca o măicuță din aia stareță de la mănăstire. e piegava la testa così come una suora. Și ofta așa în șocuri. E sospirava in riprese, a scatti, Ca să demonstreze cât este el depășit de situație. per dimostrare quanto è lui oltre la situazione. Fraților, ăsta este un spectacol. Questo è uno spettacolo. Asta nu are treabă cu religie. Questo non ha a che vedere con la religione. Sunteți de acord? Siete d'accordo? E periculos È pericoloso să procedezi în felul ăsta. procedere in questa maniera. Spune, sfințirea este respectarea tuturor poruncilor lui Dumnezeu. Dice la santificazione è l'adempimento di tutte la legge di Dio. Sfințirea înseamnă a dovedi că ești un copil care ascultă de cuvântul lui Dumnezeu. La santificazione significa dimostrare che sei un figlio che ascolta della parola di Dio. Nu au nicio valoare cuvintele noastre dacă faptele nu corespund. Non hanno alcun valore le nostre parole se le opere non corrispondono. Cuvântul lui Dumnezeu trebuie să fie călăuza noastră, nu opiniile și ideile oamenilor. La parola di Dio deve essere la nostra guida, non le opinioni e le idee delle persone. Cei care doresc să fie cu adevărat sfințiți, să cerceteze cuvântul lui Dumnezeu cu răbdare. Coloro che vogliono essere santificati di controllare la parola di Dio con pazienza. Cu răbdare și cu un suflet umilit. Con pazienza e con un animo umile.
să-și aducă aminte că Iisus s-a rugat, sfințește-i prin adevărul tău, cuvântul tău este adevărul. Di ricordarsi che Gesù ha pregato santificali attraverso la tua parola è verità. Și sfințirea completă înseamnă La santificazione completa significa Duh, trup și suflet. spirito, corpo e anima. Domnul să ne ajute să putem să înțelegem aceasta. Che il Signore ci aiuti a poter capire questo. Știți, vreau să închei cu istoria din Galateni. Voglio concludere con la storia di Galati. Apostolul Pavel ne dă două variante. L'Apostolo Paolo ci dà due varianti. Partea firească cât este de mizerabilă La parte umana che è miserabile și roada Duhului. e il frutto dello Spirito. Vreau să mă refer doar la partea aceasta pozitivă. Voglio concentrarmi solo su questa parte positiva adesso. Versetul 22, 23, 24 spune: roada Duhului este dragostea, bucuria, pacea, îndelunga răbdare, bunătatea, facerea de bine, credincioșia. Versetto 22, 23 e 24 dicono: il frutto dello Spirito invece è amore, gioia, pace, benevolenza, pazienza, bontà, fedeltà, mansuetudine, Blândețea, înfrânarea poftelor. autocontrollo. Împotriva acestor lucruri nu este lege. Contro queste cose non c'è legge. Cei care sunt ai Domnului Hristos și-au răstignit firea pământească împreună cu patimile și poftele ei. Quelli che sono di Cristo Gesù hanno crocifisso la carne con le sue passioni e i loro desideri. Domnul să ne ajute ca să putem să înțelegem și noi acest lucru Che il Signore ci aiuti anche a noi a poter capire questo în legătură cu sfințirea noastră. riguardante la nostra santificazione. Dacă nu vom ajunge la sfințirea recomandată de Biblie, suntem pierduți. Se non arriviamo alla santificazione raccomandata dalla Bibbia saremo persi. Unde găsim soluția? Dove troviamo la soluzione? În cuvântul lui Dumnezeu. Nella parola di Dio. Cine ne poate ajuta? Chi ci può aiutare? Doar Domnul Hristos și Duhul Sfânt. Solo Gesù Cristo e lo Spirito Santo. Dacă rămânem cu aceste puține idei, Se rimaniamo con queste poche idee, atunci va fi bine de noi. allora sarà bene per noi. Vom fi biruitori, vom fi cu Domnul pe noul pământ. Saremo vincitori, saremo con Dio nella nuova terra. Dumnezeu să aibă milă de noi. Che il Signore abbia pietà di noi. Amin. Amen.